Ziua în care Universul ne întreabă ce construiești cu adevărat. Astăzi avem una dintre cele mai puternice energii numerologice ale anului 22/4, Marele Constructor. Nu este o zi de promisiuni, ci pentru rezultate. Nu este o zi a viselor fără fundament, ci a transformării viselor în realitate. În plus, traversăm și cel puțin două evenimente astrologice importante. Chiron a intrat deja în Taur, deschizând o perioadă de aproximativ 3 luni în care se vindecă răni legate de siguranță, bani, valoare personală, corp și stabilitate materială. Iar la noapte avem lună nouă, ceea ce amplifică enorm puterea intențiilor pe care le formulăm astăzi. Iar la finalul acestei transmisiuni vom deschide ca de obicei cartea răspunsurilor și vom primi mesaje de la îngeri, așa că vă rog să vă pregătiți întrebările încă de pe acum. Bună, bună, dragele și dragii mei! Bine ne-am regăsit la ediția Numerologia Zilei din 15 iunie 2026, o zi de vibrație 22/4. 22, numărul marilor proiecte, al liderilor și al celor care pot transforma ideile în structuri durabile. Astăzi Universul spune mai puține vorbe și mai multă construcție. O zi excelentă pentru decizii profesionale, planuri financiare, investiții calculate, reorganizarea vieții, stabilirea unor limite clare, alegerea unei direcții pe termen lung. Umbra lui 22/4, rigiditate, încăpățânare, control excesiv, frică de schimbare și perfecționism paralizant. Mesajul runelor astăzi: Fehu, Uruz și Dagaz. Abundență, bani, resurse, recompense ne aduce Fehu. Universul arată că există energie de prosperitate, dar numai dacă este administrată înțelept. Uruz, forță vitală, ziua cere curaj și disciplină, nu este momentul să aștepți să te motiveze cineva. Iar Dagaz este runa iluminării și a schimbării de destin. O situație aparent blocată poate avea astăzi o răsturnare spectaculoasă, uitându-ne la ce este în jur, reorganizări de firme, închideri, concedieri masive. Oamenii sunt puși în fața nu doar să-și găsească drumul în iubire, în alte direcții, ci în plan profesional și financiar. De aceea nu uitați cum să activați triada de aur, Chiron, nodul nord și numărul de destin, pentru că acest Chiron în Taur vine să ne ajute să punem fundamente solide și să construim în toate planurile vieții noastre, nu doar să ne umplem cămara. Mesajul comun al runelor ne spune că ai resursele, ai puterea, iar schimbarea este deja în mișcare. Unii vom fi nevoiți să lăsăm în urmă ce este vechi, profesia noastră pentru care ne-am pregătit și să acceptăm reconversia profesională. Mesajul cardurilor, fiind și lună nouă, am decis să trag au ieșit din Mystical Moon Oracle March și martie și decembrie. Se pare că ceva a început în martie revine în atenția noastră și un rezultat important se conturează până în decembrie 2026. Din Cosmos Oracle Card a ieșit cardul Rebirth, renaștere. O etapă se încheie pentru a face loc unei versiuni mai mature a vieții noastre. Iar din cărțile Oracol Lenormand a ieșit cardul Câinele, loialitate, prietenie și protecție. Ajutorul nostru vine întotdeauna prin oameni de încredere. Să nu uităm, Dumnezeu lucrează prin oameni. Energia 22/4, un cuplu, nu aduce romantism într-un sens clasic. Ea întreabă, putem construi ceva împreună? Azi cuplurile discută despre bani, locuință, responsabilități, planuri de viitor, angajamente reale. Relațiile solide se întăresc, relațiile bazate doar pe atracție sau iluzii pot simți presiune. Dagaz aduce însă și posibilitatea unei reconcilieri importante dacă ambii parteneri sunt sinceri. Trecem la analiza sociopolitică, globală și energetică. În România
surprize, surprize, nominalizarea peste noapte a lui Adrian Veștea. Președintele Nicușor Dan l-a desemnat pe Adrian Veștea pentru funcția de premier după retragerea lui Eugen Tomac. Vă spun eu că avem Bolojan de vară, nu mă credeți. Veștea, să vedem cine e, ce vrea și de ce l-a numit Nicușor. Veștea are la dispoziție 10 zile pentru a forma un guvern și a obține un vot de încredere. În mod curios, domnul Veștea este din Partidul Național Liberal, deci puțin atipică numirea în condițiile în care pe domnul Bolojan, șef al aceluiași partid, tocmai l-am dat jos prin moțiune de cenzură. Nu știu cum l-am dat jos, că e tot acolo și îl văd că mai rămâne. Data nașterii, 14 decembrie 1973, un destin 1. Lider, inițiator independent și orientat spre acțiune, iar ziua de 22/4 chiar îi stă bine, ca să spunem așa. 1 și 22 pot colabora foarte bine pentru că 1 aduce inițiativă, 22 aduce construcție. Șansele guvernului din perspectivă strict numerologică: există un potențial de formare, însă există de asemenea și o rezistență politică puternică. Vibrația 22 favorizează compromisurile pragmatice. PNL este pus într-o situație ingrată, anunțând anterior că se retrage de la guvernare și va face opoziție. Un membru PNL să fie premier este puțin cam ciudat. E o capcană din punctul meu de vedere. Aș vedea mai degrabă un scenariu de negociere intensă decât unul de blocaj complet. Din perspectiva știrilor publice, situația parlamentară rămâne complicată și există divergențe importante între partide privind formula guvernamentală. Din punctul meu de vedere, ne vom bucura cel puțin până la 1 septembrie de domnul Bolojan. E părerea mea strict personală. Cât despre hârjoneala China-Taiwan, v-am promis ieri că o să mă uit puțin. În ultimele zile, Taiwanul a acuzat noi acțiuni provocatoare ale Chinei în zona maritimă din estul insulei, inclusiv patrule ale gărzii de coastă chineze și presiuni militare crescute. Numerologic, anul 2026, un an de vibrație 10-1, an ce favorizează afirmarea identităților naționale. Și China și Taiwan traversează o perioadă în care fiecare încearcă să își reafirme poziția. Energia 22/4 a zilei nu indică neapărat conflict militar direct, ci o consolidare strategică și repoziționare geopolitică. Cu toții am văzut că Trump a renunțat la rolul Chinei de mediator în războiul Rusia-Ucraina, ci apelează în mod surprinzător la Patriarhul Ierusalimului. Eu v-am spus că surprize, surprize, alianțe care se fac, se desfac peste noapte, plus aburel de o noapte cu așa zise nominalizări de mediatori, de premier și fiecare încearcă marea cu degetul. Trecem la mesajele pentru fiecare număr de destin. Destin 1, nu mai amâna decizia pe care o cunoști deja. Destin 2, cooperarea valorează mai mult decât orgoliul. Destin 3, vocea ta inspiră mulți oameni astăzi. Destin 4, bineînțeles, ai șansa să construiești ceva durabil. Destinul 5, libertatea fără direcție devine risipă. Destin 6, familia are nevoie de prezența ta autentică, nu doar de controlor. Destin 7, răspunsurile îți vin ca de obicei prin introspecție. Destin 8, banii urmează responsabilitatea. Destin 9, închide un capitol fără regrete. Destin 11, intuiția ta este mai precisă decât logica astăzi. Destin 22, nu te mai subestima, e timpul să conduci. Destin 33, vindecarea altora începe prin propria vindecare. Cristalele zilei, pirită, prosperitate și succes, ochi de tigru, protecție și decizii corecte, cuarț fumuriu pentru ancorare și realism, aventuri în verde, oportunități financiare.
talismanele zilei, cheia, potcoava, copacul vieții, simbolul infinitului, runa Fehu. Culorile zilei, auriu, maro pământiu, pentru împământare, verde smarald, alb perlat. Florile zilei, floarea soarelui, salvia, mușețelul și trandafirul alb. Frecvențe recomandate astăzi 528 Hz pentru transformare, 639 Hz armonizarea relațiilor, 741 Hz claritate mentală, 432 Hz echilibru general. Mudra zilei, m-am gândit astăzi la Prithvi Mudra, mudra pământului, să ne împământăm puțin, să ne conectăm cu taurul, cu energia lui, cum altfel se unește vârful degetului mare cu vârful inelarului, celelalte degete rămân întinse. Este o mudră foarte simplă. Palmele se așează pe genunchi și stăm în meditație 15-20 de minute. Beneficii ne ajută să avem mai multă stabilitate, răbdare, siguranță, să ne ancorăm în realitate. Exact energia lui 22.4. Nu uitați de cursul de mudre, unde veți găsi mai mult de 65 de mudre pentru fiecare situație și domeniu al vieții noastre în parte. Activități recomandate astăzi: profesional, planificare strategică, bugete, organizare, negocieri. Activități spirituale, jurnal de intenții pentru luna nouă, meditații de împământare, lucru cu afirmații pentru prosperitate. Din punct de vedere al activităților sportive, drumeții, mers alert, alergați după autobuz, nu mai luați autobuzul, antrenamente cu greutăți moderate, pilates, yoga pentru stabilitate și echilibru. Playlistul zilei astăzi, m-am gândit la Coldplay cu Adventure of a Lifetime, One Republic cu I Lived, Imagine Dragons cu Whatever It Takes, Sia cu Unstoppable, Hans Zimmer cu Time, Enya cu Only Time, Snatam Kaur cu Ong Namo, Vangelis cu Conquest of Paradise. Sfatul zilei astăzi ar fi să ne întrebăm dacă ce visăm este realizabil și dacă răspunsul este da, întreabă ce construiești când începi. Cu Fehu, Uruz și Dagaz alături, mesajul universului este foarte limpede. Abundența există, puterea există, Uruz, schimbarea există, Dagaz, dar astăzi trebuie să faci și partea ta de muncă, primul pas. Acum, înainte de a deschide cartea răspunsurilor și mesajele de la îngeri, vă rog să vă formulați în minte întrebarea cea mai importantă. Luna nouă și vibrația 22, 4 pot să transforme această simplă întrebare într-un nou început. Să vedem ce ne spune cartea. Wow! După energia puternică de 22, 4, mesajul runelor pe Uruz și Dagaz, de asemenea, se leagă foarte bine răspunsul cărții și de cardurile Rebirth, March, December și câinele. Mesajul cărții este extraordinar de puternic și completează surprinzător tema generală a zilei, da? Let it go! Cartea răspunsurilor ne spune let it go. Unul din cele mai puternice mesaje pe care le puteam primi într-o zi de lună nouă și vibrație 22-4. Universul nu spune să renunți la vis, Universul spune să renunți astăzi la frica de eșec, la controlul excesiv, la resentimente, la luptele care și-au consumat deja energia, la oamenii care nu mai pot merge alături de tine pe noul drum. Uneori, pentru a construi ceva nou, trebuie să eliberezi spațiul ocupat de vechi. Întrebarea pe care astăzi Universul ți-o pune: ce continui să cari după tine, deși a venit momentul să lași jos acea povară? Deci, let it go, lasă-o să plece, eliberează-te și mergi în drumul tău, fără balast după tine. Vom trage astăzi carduri am gândit astăzi la setul de cărți ale lui Kyle Gray, Das Schützenangel Oracle.
Chiar sunt foarte curioasă, nu le-am mai tras de mult. Feedback-ul atunci când le-am folosit n-a fost chiar cel mai grozav. Ups, s-au căzut 2 carduri. Au sărit, mai exact. Mesaje foarte puternice, da? Kraft und Führung, Macht und Absicht. Deci putere, Kraft, Macht. Punem una și fă, da? Să vedem ce vor să ne spună. Kraft und Führung, putere și ghidare. Primul mesaj din oracolul domnului Kyle Gray ne amintește că nu suntem abandonați în mijlocul schimbărilor. Poate că încă nu vedem întreaga cale, poate nu înțelegem toate întârzierele. Uneori ușile ni se par închise, dar există o ghidare subtilă care te conduce exact unde trebuie să ajungi. Nu știu cât se vede pe card energia cum merge practic într-o spirală, un drum ocolit, dar totuși vom ajunge unde trebuie. Din punctul meu de vedere, acest card ne transmite din partea îngerilor că ai mai multă putere decât crezi și ești mai bine ghidat decât îți imaginezi. Iar Macht und Absicht, putere și intenție, da? Cum spunem noi, intenție, focusare, determinare. Acesta este probabil mesajul cheie al întregii zile. 22/4 este energia constructorului care pune mâna și face. Luna nouă, de asemenea, este energia seminței, iar acest card ne spune puterea fără intenție devine haos. Intenția fără acțiune rămâne doar un simplu vis. Astăzi ni se cere să unim cele două aspecte, să știm ce vrem și să acționăm în direcția respectivă cu putere. Îngerii ne întreabă unde îți investești energia, puterea, pentru că exact acolo se va manifesta viitorul tău. Am ales de asemenea și un alt set de cărți oracol cu îngerași pe care l-am folosit mai puțin astăzi din 55 de îngeri pentru viața ta, da? Să vedem și ei ce ghidare, ce îndrumare au să ne dea în funcție de problemele și întrebările fiecăruia. Ups! A sărit der Engel der Schlaflosigkeit. Îngerul insomniei. Este foarte interesant mesajul. La prima vedere e destul de ciudat. Însă doamna Anselm Grün, autoarea acestui set de cărți oracol, explică adesea că insomnia nu este doar lipsa somnului, ci și momentul în care sufletul încearcă să ne vorbească. Încerc să traduc din germană, de asta mă uit pe card și nu în cameră. Acest înger vine către cei care nu își ascultă adevărul interior, încearcă să rezolve totul doar prin logică și poartă griji pe care nu le mai pot controla. Mesajul lui ar fi că nu toate problemele trebuie rezolvate astăzi. Există situații care au nevoie de timp pentru a se așeza și există răspunsuri care apar atunci când încetăm să le mai forțăm. Pentru mulți oameni, aceste nopți de insomnie care vor urma pot aduce vise simbolice, intuiții puternice, revelații legate de bani, familie sau direcția profesională. Este bine să țineți aproape un jurnal lângă pat. Cum am spus, pentru cei care sunt puși în fața unei reconversii forțate profesionale sau pentru copiii care se pregătesc de examene, urmează înscrierea la facultate, la o școală profesională sau postliceală sau, de ce nu, înscrierea la liceu, încă este timp pentru ei și părinților să apeleze la triada de aur sau pur și simplu la o analiză astronumerologică în care să ne uităm puțin pe Chiron, pe nodul nord, nodul sud și numărul de destin pentru a ști ce drum profesional să urmați pentru a merge, cum spun eu, la servici, cu dragoste, cu pasiune pentru ceea ce faceți și să vă bucurați de abundență,
nu să fiți înăcriți, la scârbici, pe un salariu mizer, pentru că atunci când faci ceva ce nu îți face plăcere și nu este pe dorința și vibrația sufletului tău, ajungi să somatizezi în plan fizic și să te bucuri între ghilimele de o viață, puțin spus, urâtă și plină de frustrări. Privind acum la mesajul tuturor oracolelor și al runelor și tot ce a mai ieșit ca mesaj al zilei din punct de vedere numerologic, atât Let It Go, Îngerului Insomniei, cardurile putere și ghidare și cardurile putere și intenție ne arată o poveste foarte clară. Trebuie să eliberăm trecutul, să ascultăm ce ne spune sufletelul nostru, să avem încredere că suntem ghidați și da, nu doar îngerii aud voci sau citesc ceva, puteți foarte simplu să apelați la o mini-analiză care să vă ajute să vă cunoașteți mai bine harurile, darurile, potențialele și o posibilitate de drum bun în viață sau mai multe. Cu toții avem mai multe posibilități, totul este să știm pe ce ne bazăm și să facem o alegere. Important este să-ți folosești puterea și cunoașterea pentru a construi conștient, pentru ca ceea ce îți dorești cu adevărat să devină realitate. Acesta pare să fie mesajul colectiv al Universului pentru această lună nouă și pentru începutul ciclului care ne va conduce către luna decembrie, care iarăși se arată a fi importantă, exact așa cum ne-a sugerat cardul December. Afirmația zilei: eliberez ceea ce nu mai îmi servește, am încredere în ghidarea divină și îmi folosesc puterea pentru a construi conștient viitorul pe care îl aleg. O zi frumoasă în continuare și ne revedem, ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.